Asperger și acum o să filmez un episod din Slenderina. At the School. Eu acum m-am mai jucat și am strâns 2 chei și 3 șuruburi. Și dacă vă place să joc jocuri de groază, apăsați un buton de like. Aici am fost. Și aici. Deci coborăm jos. Aici sunt clase de școală. Aici această tablă este dărâmată. Uite, mai am găsit un șurub. Du-ce! Ce m-am speriat. Na, puțin m-am speriat, da. Pe aici am venit noi. Ce am crezut că e Slenderin. Și când m-am întors, a apărut aici Slenderina în colțul acesta. Viață. Tipăcată și aici. Mă las. Mai trebuie să găsesc o cheie. Dar în toate camerele am fost. În clasele. Scuzați-mă. Da, aici am fost. Mai încolo. Îi duce! Uai, ce m-am speriat! Ce m-am speriat! Aici e catedra. Eu sunt doamna învățătoare. Ce-ți avut de pregătit astăzi? Nimeni. S-au îmbolnăvit toți și-au plecat.
Nu e nimic prin cărți. Am crezut că se deschide ceva sau de umbli prin cărți sau... De data asta nu mai speriat. Dar am fost prin toate camerele. Aici încheiem acest episod și aici în camera aceasta am început și episodul. Dar acum încheiem. Când m-am întors, ați văzut, a fost Slenderina. Dacă v-a plăcut acest episod, apăsați un buton de like. Eu am fost Supergirl. La revedere!